Ziua sportivului și a mișcării olimpice, dar și ziua recrutului au fost sărbătorite la Soroca. La triplul eveniment au fost prezenți viceministrul apărării, reprezentanții administrației publice locale, ai Comisariatului Teritorial Militar Soroca, agenții olimpice și sportive, dar și sportivi, antrenori, tineri și viitori apărători ai patriei. Evenimentul a debutat la cetatea Soroca cu o cursă olimpică, la care au luat parte elevii școlilor din localitate, sute de soroceni de diferite vârste. Este un eveniment organizat de Centrul Militar Teritorial și autoritățile publice locale, instituții cărora vreau să le mulțumesc pentru că de fiecare dată au promovat aici la Soroca misiunea instituției de apărare. Totodată vreau să încurajez organizarea mai multor acțiuni de acest fel care vin să demonstreze colaborarea fructuoasă dintre armată și autorități, colaborare care este în beneficiul cetățenilor. Viceministrul apărării Gheorghe Galbură a menționat importanța armatei în pregătirea tinerilor pentru eventualele provocări și schimbări în viață. Dragi tineri, care în această primăvară veți completa rândurile forțelor armate. În primul rând vreau să vă asigur de respectul meu și al întregului corp de comandă al armatei, pentru că nu ați căutat modalități ca să vă eschivați de la serviciu militar. Ce ați ales să vă faceți datoria constituțională, cea de a apăra patria. Este o onoare, o mândrie și sunt sigur că cel care vă cunosc apreciază această alegere dumneavoastră. Armata noastră a fost apărută în anii 1991-1992 în preajma războiului sau conflictului militar din Transnistria. Despre necesitatea ei se vorbesc foarte multe, care spuneau că nu ne trebuiește armată, că ea nu trebuie să fie, însă noi știm și promoții cel mai bătrân, mai în vârstă, care suntem că armata este necesară. Cei care socot că armata nu este necesară pentru țară, asta e o greșeală foarte mare. Din oameni bătrâni mai spuneau că dacă nu vrei să susții, să hrănești armata ta, vei fi nevoit ca să o hrănești pe altă străină. La eveniment a fost prezent un grup de recruți. Ei consideră că armata le poate da cea mai bună lecție de viață. Am vrut să plec în armată pentru a lua o lecție de bărbăție și să mă apăr patria. Și eu cred că la vârsta mea este normal că să plec în armată. Este important să fac un serviciu militar, va da o altă lecție de viață și o experiență oarecare. În perioada aprilie-iulie, curent se desfășoară încorporarea de primăvară. Deci prima etapă la noi a fost odată de 3 mai pentru trupele de carabinieri. La noi a fost încorporat 17 recruți. Urmează acum, la data de 23 mai, încă 21 de recruți. La data de 7 mai, următoarea etapă pentru trupele carabinieri care noi finalizăm. Deci incorporarea din partea Centrului Militar Soroca este la 100%. Sorocenii consideră că promovarea sportului și a modului sănătos de viață stă la baza unei comunități tinere și active. Este benefic de a organiza așa activități și eu cred pentru de a atrage populația, de a atrage tineretul, s-au unit aceste două activități împreună, de a atrage mai, în primul rând tineretul și sportivii care sunt din oraș. Este o activitate de masă unde vin toți școlile din oraș. Ziua sportului este o zi foarte importantă pentru toți noi, pentru tineret, fiindcă este o zi unde putem să ieșim toți în stradă, să mergem, să alergăm. În genere, sportul este sănătate și este viață. Și de asta este foarte important. La gimnaziul nostru, Matkoski, și fete joacă fotbal, am văzut futzal se numește. Deci iarna vin fete din clasa 6. Dacă și ele vin, iarna vin, după lecții, dar sunt alți care nu iubesc sportul. Și am câte o alergat. O alergat care o alergat, dar este o mers la pas. Ei, tot e sărbătoare și mai spun. De Doamne, și mai prisus sportul nostru. Матросы, танцуют матросы, ты повторяй за ними, да.
Ce prezență a urmărit o evoluție de excepție a Orchestrei Prezidențiale a Republicii Moldova, a Gardei de Onoare a Republicii Moldova și a Brigadei cu destinație specială Fulger? Fiecare cetățean al Republicii Moldova care împlinește vârsta de 18 ani este obligat, conform cursului, să-și îndeplinească serviciul militar. Aceste pregătiri ele se fac în cadrul Armatei Naționale și în cadrul trupului de carabinieri. Tinerii care se înrolează în Armata Națională, deci eu am menționat și discursul meu, deja pe parcursul an de zile ei devin alți tineri, ei devin bărbați adevărați, cu altă gândire, cu alt comportament. La final au fost oferite mențiuni și diplome sportivilor și antrenorilor, precum și celor mai mici, dar și celor mai în vârstă participanți la cursa olimpică. După manifestații au fost organizate concursuri sportive la diferite genuri de sport, precum atletism, volei, joc de dame, basket și altele.